V-a spus fratele meu Cornelu un lucru pe care nimeni din dumneavoastră n-a știut. Noi suntem cei care am înființat o biserică în Waco, acolo în Texas. Și este biserica pentecostală din Waco, înființată de fratele Mihai și Cornel. Am cunoscut pe un frate acolo care era un profesor universitar într-una din misiunile pe care le-am practicat și am fost în Waco. Și a fost o mare conferință a pentecostalilor din toată America. Și am fost la misiunea aia și un frate care era un profesor universitar acolo în Waco, de la Universitatea Baylor, care sunteți familiar cu ea, universitate creștină, m-a cunoscut și i-a plăcut de mine și de felul cum am vorbit și am predicat și m-a chemat să mă duc acolo. Și l-am luat pe fratele meu Cornel, care era venit nu de mult de România, și am mers acolo. Și am stat într-o casă, acolo, unde ne-a dat-o ei să stăm, pe frig, pentru câteva luni de zile. Și dacă vreți să știți, primul copil al meu fratele Cornel, născut în Texas, și se cheamă Robert, ca numele fratele celuia care ne-a dat casa să stăm degeaba, acolo. Și noi am lucrat acolo în biserica aceea americană și facea Dumnezeu multe minuni și vindecări, așa după cum nici nu vă închipuiți. Și veneau frații din toate locurile și se mirau că se vindecau de auz, de vedere și de alte probleme cu sănătatea care le avea. Noi oameni străini din altă țară, care nici nu știam prea bine să vorbim în engleză. Și ne-a iubit așa de mult și Dumnezeu a lucrat în așa fel că am adus încă o familie cu 15 copii acolo. Și ăștia când au venit 15 copii, frații de acolo au spus, ok, acum deschidem o biserică. Frate Mihai, te ungem păstor și fii biserică. Facem biserica aici. Dar noi n-am vrut să rămânem acolo, știți de ce? Era tare cald. 120 de grade era vara, căldură. Și într-o sâmbătă n-am avut ce face când eram cu fratele meu Cornel și stăteam afară, zic, hai să încercăm ceva, să vedem că am văzut din news că zice că se coace un ou dacă pui în fața soarelui. Și am pus o tablă acolo în fața soarelui și a spart un ou și s-a copt o ouă în fața soarelui. 120 de grade de temperatură, dar nu puteai deci, după să strage aerul, un picuț și trebuie să te uți cu apă mai continuu. Și am zis, nu vreau să stau aici. Mi-a oferit loc de casă. Cu 200 și ceva de dolari, ne-au dat un loc undeva să cumpărăm și puteam să fac o casă pe un acru de pământ și mi-a spus un frate de acolo care avea magazin de lemne și de construcții și a zis, frate Mureanu, zice, tot construcția care tu ai nevoie, dă-ți dau degeaba, toate materialele și îți dau și oameni, numai stabilește-te aici și rămâi aici, că zice, ne place de voi, zice, cum sunteți. Și profesorul ăsta universitar, care a fost prietenul meu, într-o bună zi vine la mine și spune, frate Mureanu, știi ce, tu ai trei copilași și eu n-am decât unul. Nu vrei ca zice, eu să-ți dau casa mea, să stai în casa mea și eu mă duc să stau undeva în altă parte. O casă cu trei dormitoare, două băi, family room, living room, tot ce vrei acolo era. Și am spus eu, zic, frate, zic, eu nu vreau să te avantaj de tine, eu știu că tu mă iubești, dar să-mi dai tu mie o casă degeaba, asta e too much. Și n-am vrut să iau casa de la el degeaba. Și știți ce au făcut? Când a venit familia aia cu 14 copii, și-a dat casa la familia aia. Și aia au vrut să iei cu nevoie, au fost mulți copii. Și au rămas acolo. Și acum e o bisericuță destul de mare și frumoasă, că chiar rândul, înainte de Crăciun, m-a sunat fratele care e păstor acolo, și au vorbit cu mine și mi-a spus așa, zice, și toți copiii mei, zice, am aranjat și familia e bine și toți, și avem o bisericuță frumoasă și mare și ne bucurăm și ne-am obișnuit cu căldura asta, ne-am obișnuit cu tăte și am rezolvat tare multe lucruri. Înainte de a merge acolo, am venit în Sacramento. Prima familie care a fost aici în Sacramento, de români, am fost eu și cu fratele Coramă, care am făcut evanghelizare aici în bisericile americane. Și știți ce au făcut americanii? Ne-au oferit să ne dea câte 5 acre de pământ
și să rămânem aici în sacramentul și n-am vrut să rămânem. Că nu ne-am uitat după avere și nu ne-am uitat să ne îmbogățăm. Am vrut mai degrabă să slujim Domnului. Dacă luam de 5 acre de pământ și eu și ăla, ne putem face casă și eram aranjat pe toată lumea, pentru tot restul de viață. Dar n-am vrut să luăm avantaj de astea și ne-am căutat mai degrabă să slujim Domnului. Și mulțumim Domnului că am avut ideea asta, că nimic nu luăm cu noi. Numai ceea ce facem pentru Domnul. Haideți și în seara aceasta să citesc câteva versete din Sfânta Scriptură și să venim cu cauzele noastre înaintea Domnului și Domnul să lucreze la ele. Pentru că știm că Domnul va face lucrul acesta, noi ne încredem așa după cum ne-am rugat și Domnul ne-a mărit credința și am să mă inspir puțin din lucrarea pe care a făcut, din vindecarea pe care a făcut-o Petru și cu Ioana în poarta templului frumoasă. Că zice că aceștia după ce au făcut lucrarea aceasta, Sinedriul de acolo i-a chemat și i-a investigat și a făcut multe condiții și i-a spus că să nu mai predice pe acest Iisus Hristos care este răstignit și care a strânit multă, multă tulburare în poporul Israel. Și după ce le-a sfătuit și le-a spus lucrul acesta și le-a hotărât, i-a trimis de acolo și nu le-a mai făcut altceva nimica. Și zice că Petru, zice și Ioan, după ce au ieșit de acolo, versetul 23 din capitolul 4 din Faptele Apostolului, după ce le s-a dat drumul, ei s-au dus la ai lor și le-au istorisit tot ce le spusese preoții cei mai de seamă și bătrânii. Și când au auzit ei aceste lucruri, și-au ridicat glasul toți împreună spre Dumnezeu și a zis, Doamne, versetul 29, Doamne, uite-te la amenințările lor, dă putere robilor tăi să vestească cuvântul tău cu toată îndrăzneala și întinde-ți mâinile ca să se facă tămăduiri, minuni și semne în numele robului tău, Iisus Hristos. Slăviți să fie numele Domnului, în numele lui Iisus. Să se facă semne și vindecări. Și în numele lui Iisus să face și astăzi semne și vindecări și noi credem și ne-am văzut printre noi făcându-se. Pentru că Iisus nu s-a schimbat. Noi oamenii ne schimbăm într-un fel sau altul, datorită împrejurărilor, datorită situațiilor pe care trecem, dar Iisus al nostru nu s-a schimbat. O rămas același, împăratul împăraților și Domnul domnilor. Și au rămas același Iisus iubitor de oameni care vine ori de câte ori, noi ne adunăm și stăm înaintea lui Dumnezeu și îl chemăm pe Dumnezeu ca să vină în mijlocul nostru. Haideți să ne ridicăm în picioare și să venim cu cauzele dinaintea Domnului și Domnul să ia aminte la ele. Și pentru că știu că va face aceasta, îi mulțumesc în numele lui Iisus Hristos, lui Dumnezeu.